Dacă nici așa nu-ți place, ia mai zboară în Panama. Zile, eu alerg al mile pe Maidan pentru tine, să-ți dau un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile, numai tu știi, gheal să-mi dai aripile. În Jamaica sau în Chile, inima face bom numai pentru tine. Numai pentru tine.